Astăzi vom reacționa la cele mai creepy lucruri și persoane găsite în clădirile abandonate. Da, băieți și fete, ați auzit bine. Nu e vorba doar de lucruri în episodul ăsta, e vorba și de persoane care au fost găsite în clădiri abandonate și bântuite. Mai exact, în episodul ăsta, fraților, vom reacționa la oameni care s-au dus în clădiri abandonate și care au scos camera și au început să filmeze. Și o să vedeți, fraților, că acolo au găsit oameni, bro. Oameni foarte creepy, lucruri foarte creepy și chestii de genul care nu trebuiau să fie acolo, texte pe pereți și toate lucrurile astea. Este de departe unul dintre cele mai creepy videoclipuri cu întâmplări de-astea 100% reale la care am reacționat până acum. Sunt 6, vom reacționa în episodul ăsta la 3. Și după episodul viitor la încă 3. Bun, prima dată o să reacționăm la un videoclip de la băiatul ăsta, de la Urbex Hill, pe care îl cheamă Christopher Brian Hill. Da, Urbex e probabil numele lui de pe YouTube. Channel called Urbex Hill. Ok. Over the past 10 years, he's been uploading raw footage of his visits to some of the creepiest abandoned buildings in the country. Ok, bun, și de 10 ani, băieți și fete, ăsta merge și filmează în clădiri abandonate. Running into unexpected and sometimes life-threatening situations. Bun, și de foarte multe ori a ajuns în niște situații, fraților, în care viața lui a fost pusă în pericol. Urban explorers like Chris face many dangers. From aggressive stray dogs to hostile squatters to respiratory risks and unsound structures. Bun, deci vă dați seama, băi și fete, că să zicem că dacă tu nu găsești nicio persoană sau ceva creepy în clădirile alea, tot este un risc foarte mare. În primul rând ți-e frică, în al doilea rând clădirile alea sunt foarte proaste, poate să pice pe tine, sau sunt câini și animale, ești nebun, care poate să-ți facă rău. Into an unfamiliar abandoned building is much more risky than it might sound. It's obviously much safer to explore abandoned buildings in the light of day and with a group of friends, but in most of his videos, Chris explores at night and always alone. Mamă, ok, deci băiatul ăsta are și o problemă, fraților. El nu se duce pe timpul zilei cu prietenii, se duce noaptea singur, într-un fel. Bă, na, probabil ăsta e hazul lui, gen, ăsta e hazul lui. Despre asta e canalul lui de YouTube, să se ducă în clădiri de astea singur noaptea, dar totuși. In June 2022, he visited the abandoned Westinghouse Electric Factory located in Cleveland, Ohio. În Cleveland, Ohio, în iunie 2022, a vizitat clădirea asta. Built more than a century ago, the factory originally consisted of 7 different buildings, but most of them have been demolished by now. Even though the Westinghouse Company was established in 1886, Westing Electric Company. Asta era aici înainte. Founded by Thomas Edison, Westinghouse is best known for the notable engineers who worked for the company. Ia uite, inginerii Nikola Tesla. Nikola Tesla and William Stanley. For several decades, the Westinghouse Company rivaled General Electric, and it was last used as a lighting equipment production plant before its abandonment in 1979. În 1979, băi și fete, a fost abandonată de tot. După, vă dați seama, și-a mai făcut rebranding, uitați, a fost Westinghouse, au fost foarte multe chestii, însă acum, e abandonată. Și unele clădiri au fost demolate. 4.5 decades, the abandoned factory has been one of the hottest urban exploration locations for curious explorers and YouTubers. Uitați-vă, foarte mulți YouTuberi s-au dus acolo. In 2012, the factory started receiving even more attention after the Black Widow interrogation scene from the first movie of the Avengers was shot there. Mamă, în 2012, fraților, ia vedeți că un videoclip, o frază de asta din Avengers a fost filmat aici. 10 years later, Chris made the trip to the abandoned factory and recorded everything he saw. Ia uite, a venit Chris asta aici. As Chris begins exploring, there doesn't seem to be anyone around, and only the sound of crickets can be heard in the darkness as he walks around the outside of the building. Asta vă dați seama că nu e atât de horror. Disturbingly, the sound of gunshots can be heard in the distance less than 5 minutes into the recording. Bro, s-a auzit gloanțe, ceva cum a tras cu arma. It's worth mentioning that for the past few years, Cleveland has been ranked as one of the top 10 most dangerous cities in the US, making this visit to the abandoned factory even more risky. Da, deci că Cleveland e unul dintre cele mai periculoase orașe din SUA. Ia uitați-l pe băiat. Cineva trage, bro. Așa e în America, v-a zis. Dar hai să vedem ce o să găsească ăsta. Mamă, bă, voi auziți, bă, trage cineva, oh my god. Chris has experience exploring everything from abandoned mental hospitals and sanatoriums to vacant occult temples. Băiatul ăsta a explorat absolut tot. Shrugs off the fear as he enters the creepy building. Intră aici. Just like in many abandoned buildings, Chris finds a mattress on the floor. Mama, ok, găsește o saltea, bă, aici n-am mai găsit saltea că stau oameni ai străzii. At least one person has been sleeping there recently.
As he captures footage of the first floor and walks up the stairs to the second floor, all that can be heard in the eerie darkness is the sound of his footsteps. Tot ce se aude sunt pașii lui, pentru că nu sunt prea multe sunete. A few minutes later, Chris goes down to the basement, and the footage becomes increasingly creepier as Chris runs into a series of dead ends under the leaky, moldy ceiling. Bun, și asta acum se duce la subsol, dar aici sunt foarte multe de-astea, chestii creepy. Aude ceva. Poate un animal. Oh my god, sunt animale aici, mă, mai grijă. At several points during his exploration of the basement, he can be heard making comments about a strange noise coming from somewhere on that floor. Tot zice că aude sunete ciudate. At first, he seems to think it's an animal. Crede că e un animal. Dar ce, nu e un animal? Alarmingly, he finds a few shell casings on the ground from what was probably a 9mm handgun. Bă, a găsit gloanțe pe jos, bă, ești nebun, aici s-au făcut crime, frate. Bă, voi vă dați seama, ești nebun. America, na. Although it would be pretty unsettling to find something like this lying on the ground in an abandoned factory basement, it's worth mentioning that police departments often use abandoned buildings and complexes for training exercises. Ok, zice că poate a fost poliția, dar nu a fost However, in poliția. this case, it's impossible to know if Bă, ce scrie acolo? You're in his... that's really what Ce happened. zice acolo? Shortly after he comes I tried my best. Am încercat cei mai... Băi, fraților, am dat ce mai bun. Uite, mesaje. You are in his home. Ești în casa lui. Bă, ce-i de regulă, bă, cu oamenii ăștia, bă. He continues recording as he walks down narrow It's too late, e prea târziu, zice. Get a lot more disturbing. Bă, voi vedeți ce... Bă, e cineva acolo. Bă! Yo. You need some help, bro? Ai nevoie de ajutor, bro? Bă! Yo. Bă, fugi de aici, bro. Bro, l-a găsit pe ăla, man. After Bă. about 20 minutes of exploring, the visit takes a very dark turn as Chris runs into a hunched over man without a light at the far end of the room. He calls out to him and asks if he needs Bă, dar voi vă dați seama cum ăla stătea acolo, man. Oh my god. but the man doesn't move or respond, and Chris decides to leave him alone. Understandably, Chris's breathing can be heard getting louder and heavier. Asta era panicare de tot. Păi eu am fost panicat și eu stau la calculator și mă la asta. To get more disturbing for him. Și că o să-l ajut. Băi, ce faci? O să-i dau $20. A plecat de acolo, nu-i mai dai niciun $20. Bă, vă dați seama că probabil e un om al străzii. Hey, I got some money for you. Am niște bani pentru tine. Nu răspunde, unde e, bă? About 4 minutes later, Chris decides to go back to help the man out by giving him a $20 bill. But alarmingly, when he goes back to the room, the man is no longer there. This could be incredibly dangerous, as squatters are known to behave aggressively toward unwanted visitors. And because they know the place better than anyone else, they can easily hide in the shadows and attack or scare visitors when they least expect it. Da, bă, și vede, bă, și eu mă gândeam la asta, că, bă, vă dați seama că ăla știe foarte bine locul și poate să-l sperie pe asta, poate să-i facă rău. One theory that many viewers seem to favor was that maybe the man was not a homeless person at all, but a gang member who was hiding from the shootout that could be heard at the beginning of the video. Oh my god, mulți au zis că poate ăla nu era un om al străzii, era un membru al unui gang și se ascundea de gloanțele alea de la început. However, it's impossible to confirm if this was actually the case. Dar nu se știe dacă e pretty asta. unlikely given his strange behavior. As he continues searching for the man, Chris notices bats flying around the basement, and things get even more eerie at this point. Bă, sunt lilieci. Uite, cruci. Right when he walks into one of the rooms, if you look closely at the far left of the screen, you can actually see the man from earlier standing in what used to be a door frame, staring at Chris in the dark. Bă, uite-l pe ăla, se holba la el. Bă, nu l-am văzut. Bă, fraților, ce-i neregulă cu oamenii ăștia? Darkness.
Ăla nu l-a văzut. Chris doesn't notice and continues walking. Bă. It's impossible to know how long the man had been following him, and in these kind of situations, it can be hard to gauge the squatter's intentions. A few minutes later, the squatter can be seen walking outside as cars pass by the side of the building. Ia uite-l. At one point, Chris mentions he thinks the guy said hello, but it can't be heard clearly through the camera audio. Ok, ăsta a zis că ăla a zis salut când a trecut pe aici, dar nu se aude pe cameră. Just when he decides to head out, he hears a cell phone vibrate, indicating that there are more people down there with him hiding in the darkness. Mamă, și când voia să plece, a auzit un telefon. Having had enough disturbing encounters for the night, he decides to play it safe, and fortunately he was able to leave the building. He decided to play it safe. Safe, frățior, era să moară de 3 ori. He never found out who that man was. Nu știa cine e omul ăla. He hasn't uploaded another video of the Westinghouse factory. Bro, și nu s-a mai întors niciodată aici, n-a mai făcut niciun video. Mamă, băi și fete, mamă, ce horror. Ok, mai departe. This video was recorded in Tartu, Estonia, and uploaded to YouTube in August of 2016. August 2016, Tartu, Estonia. A group of 4 teenagers visit an abandoned sauna that was built more than a century ago in 1915, back when Estonia was still part of the Russian Empire. Ok, bun, e vorba de 4 adolescenți care s-au dus să viziteze ceva clădire, ceva saună After fulfilling its purpose for 80 years, the sauna was decommissioned in 1995. The building remained a fost făcută în 1915, a fost desfințată în 1995. Abandoned for 23 years until in 2018 it was fully renovated and turned into a beauty salon. Ok, 2018 și că a fost renovată, dar videoclipul ăsta e din 2016. Still operating as of this video's upload in 2023. In August of 2016, the uploader visited the abandoned location with 3 friends. Upon entering the building, you can see that it looks exactly what you would expect a building that's been abandoned for 21 years to look like. There's an insane amount of mold growing freely on the walls, the heaters are covered in a thick layer of rust, the floor is full of holes, and the entire structure looks like it could collapse at any second. Throughout the video, the teenage explorers also run into some disturbing messages on the walls. Ok, deci ăștia merg și au găsit niște mesaje ciudate. Especially eerie one reads, "You can't hide." You can't hide. Bă, mă, dar peste tot sunt astea, ești nebun? Vă dați seama că sunt niște oameni care le fac ca să sperie pe aia care vin acolo. Creepy drawings of stick figures graffitied on the walls in some of the other rooms. For the first few minutes of the visit, other than the disturbing messages and some loose shoes and other personal belongings, there doesn't seem to be any indication that somebody could be living there or had even visited the location recently. În primele minute, băi și fete, nu sunt chestii atât de creepy. Sunt doar niște grafiti-uri, niște pantofi, chestii de genul. However, about 20 minutes into the Dar după 20 de minute se întâmplă ceva. One of the teenagers finds a door frame covered by a curtain, and they decide to explore the room. Ia vede ce au găsit. Oh my god, s-a auzit ceva, bă. Bro. As one of the explorers shines a flashlight into the room, a gut-wrenching scream can be heard coming from the shadows. Immediately, the 4 teenagers run out of the building in a panic. Mamă, deci ăștia s-au panicat și-au plecat. Ăla a început să țipe. Bă, la o fi că e vreun om al străzii, frățio, care a vrut să-i sperie pe ăștia să plece, să lase în pace. When they finally step outside, the sun is already set, and the boys get into the car to flee from the location. Mama a luat-o la fugă, Although the explorer was too busy running to show footage of the screaming man, it's more than likely that it was a homeless resident of the abandoned building who wasn't expecting visitors. Still, it must have been extremely disturbing to experience something like that, even if they went together as a group. After that day in 2016, the boys never went back to the abandoned sauna again. După ziua aia nu s-au mai dus niciodată la sauna abandonată. Voi vă dați seama, băi și fete, a speria copiii, iubire. Ok, tare. Hai să vedem. Videoclipul numărul 3. 2022, YouTubers Meg and Chris uploaded a new video to their channel, Back in Time MC, in which they showed footage of their visit to a rundown old farmhouse somewhere in the UK. Ok, canalul ăsta de YouTube a mers la ceva fermă din the caption, they mentioned that they found an entry point through an open window around the side of the house. Based on the state of disarray the farmhouse is in, it's clear that nobody has been maintaining it for quite some time. The floor is covered in leaves and cobwebs, the shoes look dusty and unused, and there are even a couple of dead animals lying on the floor. Mamă, sunt animale moarte. Bă, vă dați seama, ceva de clădire abandonată. Bă, gloanțe de shotgun. The only clues that indicate somebody could have been at the location relatively recently are that one of the light bulbs in one of the bedrooms looks relatively new, and some of the clothes in the closet look only gently used. Mamă, ia vezi, băi și fete, că au găsit haine noi,
Au găsit niște becuri schimbate. Based on the pictures that Chris finds on different shelves and hung up on the walls, it appears as if a family of at least 4 children used to live in the farmhouse. Bă, ia vedeți, sunt fotografii cu copii peste tot. As the couple continues with the exploration, they walk into one of the upstairs bedrooms, where they find something very unexpected. Yeah. Ia vedeți. Mamă, bă, aici sunt haine să moară. Bă, vrei, zici că, pe bune... Can I help you? Hello. You're alive. You know, man, Bă, au găsit o persoană care locuiește aici. No. Și că a zis, locuiește aici, nu poți să locuiești aici. Bă, cred că poate dacă e abandonată. Credeam că este abandonată. Bă, uitați-vă, e o persoană acolo. Bă, vă dați seama, bă, și fete, e o persoană, e un om al străzii. Bă, de ce n-are voie să locuiască acolo? De ce? Bă, cineva dormea acolo, bă. Meg walked in and made a noise that the woman sleeping in the bed woke up and gave them the scare of their life. Although the uploaders blurred the woman's face out of respect for her privacy, it's clear that she's pretty old. E o femeie bătrână. In the conversation, she tells the couple that she doesn't have any family that could take her to live somewhere else less depressing. Out of sheer kindness, Chris and Meg keep the lady company and try their best to understand her situation. Ok, deci că ăștia au fost foarte de treabă cu ea și au încercat să că ea n-are familie. Bă, băi, fete, să stea acolo. Eu zic, de ce nu? She introduces herself as Jane, and Jane over the next 10 cheamă. minutes they ask her questions about how she ended up living all alone in an abandoned farmhouse. Și că și-au întrebat-o cum ai ajuns să locuiești singură într-o casă abandonată de la o fermă. Thanks to the couple's empathy, the initial shock of being startled by the sleeping old lady and seeing her living in such terrible conditions quickly turns into a heartwarming moment in which the three of them talk about each other's lives. Ah, ok, bun. Deci că de aici n-a mai fost nimic creepy, băi și fete. Adică, efectiv, au vorbit despre viața acestei femei. A avut o viață mai grea. A venit și să ajute pe cineva. În 1993. De 30 de ani locuiește aici, wow. Disturbingly, Jane mentioned she's been living in the abandoned farmhouse for 30 years. Din 1993, ce nașpa. And even though Chris and Meg offer to help her, bring her food, and buy her clean clothes and sheets, she seems hesitant to accept anything from them. Ok, și a zis, vei să aducem mâncare, vei să facem chestii de genul, ea nu vrea. That she's fine living the way she does. Și că e ok. She mentions that even though it's not her house, the men who work at the farmhouse know she's there and they bring her food and water every day. In a touching moment at the end, the couple agrees with Jane to visit her again soon. This would have been a happy ending to the story, but Chris and Meg included a caption at the end of the video that casts the situation in a more disturbing light. The caption reads, I did a lot of research to try and find the name of the farm and whom it was owned by. Ok, băi, și fete, deci fiți atenți, și că femeia asta a zis că omul care a abandonat ferma, familia, știe că sunt acolo și știe că ea e acolo și mai aduce mâncare nu știu ce. Și că videoclipul nu s-a terminat așa de bine pentru că ăștia au zis ceva la final, ia ce au zis. I did a lot of research. Luckily I got the information needed and I even got a message from someone who knew the farmer who farms there. Chris goes on to explain that the man who reached out to him also knew that Jane was living there and that the farmer also lives in the farmhouse with her. According to the man, Jane is very well cared for, but she chooses to live in those terrible conditions anyway. The man also mentioned that Jane's husband is up there constantly to make sure she's okay, but she doesn't accept his help very easily, or anyone's help for that matter. Ok, deci că are și un bărbat și stau acolo amândoi. I-au povestit ăsta care cunoaște foarte bine ferma, un om de acolo de lângă. It's worth mentioning that Jane might not have been completely truthful about her situation to Chris and Meg. During their conversation, she mentioned that she didn't have anyone to care for her except for the farmer. Ok, bun, i-a zis ăștia că n-are niciun bărbat. Na, băi, și fete, vă dați seama. The man who knew the farmer told Chris that she also has a brother who tries to take care of her. Și care și un frate. A, băi, și fete, o fi că este bolnavă, că gen, ea a zis că nu vrea să o ajute nimeni. Și ăsta, fermierul, i-a zis lui ăsta că, bă, are familie, are un frate care tot s-a oferit, bă, nu mai sta în clădire abandonată, nu știu ce, de ea nu vrea să accepte. O fi că e bolnavă, băi, și fete. Not entirely convinced by what the man told him, Chris continued digging for information and found that the farm was not on any land registry records, but there was another property to Jane's name that she owned between 1986 and 2015.
After visiting the other property, Chris mentioned that it was as unkempt and beat up as the farmhouse itself. Having heard two different versions of the story from the man who contacted him and from Jane herself, și că Jane asta avea și o casă din 1985 până în 2015. What? he decided to contact Adult Social Services. A sunat la Adult Social Services. This is the email he received from them. Good morning, thank you for your email. I can confirm that Adult Social Care are aware of this lady. However, I'm not able to provide you with any further details. Și că nu pot să-ți dau detalii, știm de femeia asta. Bă, păi și vede că e bolnavă, gen, și nu vrea să locuiască altundeva, nu știu de ce. We appreciate your input and the information you have provided, and thank you for raising your concerns with us. Chris then told the man who contacted him to tell Jane that he and Meg would be happy to go back and visit her if she wanted them to. After this, there were no further updates on the old woman. Și nu s-a mai dat update-uri de aici. Bă, mă, băi și vede, bă, ciudat. Likely never know what became of us in the future. They'll likely run into the same situation as Chris. Da, vă dați seama, băi și vede, că o să există oameni care o să vină iară la asta abandonată și o să o găsească pe femeia asta. Bă, na, nu știu de ce băi și vede face asta, dar probabil are ea motivele ei. Scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai creepy filmare și acum eu o să mă pun să filmez și partea a doua.